Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în această toamnă. Citirea este valabilă din momentul în care vizionezi acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde, numărul 3, piatra albastră. O să te rog să alegi intuitiv și, așa cum știi, poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru bani și carieră și un număr pentru o altă persoană sau cum simți tu, așa procedezi. Dacă simți să asculti două numere, este foarte ok, la fel le poți asculta pe toate și îmi poți scrie în comentarii care este varianta în care tu te-ai regăsit cel mai mult. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem ce mesaje avem pentru această toamnă, pentru tine. Să vedem ce vrea să-ți spună tarotul. Wow! Aici văd că în această perioadă tu vei reuși să-ți rezolvi o problemă foarte importantă. În sfârșit vei reuși să fii autentic, autentică, vei face tot ceea ce vei simți. Însă îți spun clar aici că dacă ești o persoană singură și încă ești cu gândul la cineva din trecut, fii foarte atent sau atentă, pentru că e bine să nu te întorci, e bine să nu accepti acea ofertă. Poți discuta cu persoana respectivă, e valabil și pentru cei aflați într-o relație. Trecutul se întoarce și este foarte important aici să știți faptul că e bine să vă vindecați problemele, să vă exprimați nemulțumirile și apoi să mergeți mai departe, pentru că aveți toate șansele din lume. Clar aici vă confruntați cu temeri, vă confruntați cu frici, cu probleme în care ați mai fost, dar acum ai ocazia să găsești o rezolvare. Pe zona locului de muncă, dacă au existat probleme sau dacă sunt probleme, nu îți găsești un loc de muncă, să știi că acum se rezolvă. Găsești ceva, însă trebuie să-ți învingi o teamă, trebuie să ieși puțin din zona de confort. Pentru cei care lucrați sau cei care sunteți pe cont propriu, aveți afaceri, vedeți că este o toamnă foarte bună în care puteți să eliminați lucrurile negative, puteți să eliminați persoane negative. O toamnă în care pur și simplu multe lucruri se încheie. Și te văd aici foarte eliberat sau foarte eliberată. De asemenea, văd niște decizii care se iau pe zona autorităților sau pe zona persoanelor foarte importante. Să știi că pentru tine este o toamnă extrem de intensă, nu o vei uita ușor. Și simt aici să-ți transmit faptul că există o predispoziție spre a te împăca cu cineva sau spre a te întoarce în trecut. Vezi că în această toamnă renunți la o persoană, la un loc de muncă, la niște obiceiuri nesănătoase pe care tu le ai. Pentru cei care sunteți într-o relație și lucrurile nu prea mai funcționează, să știți că apare o altă persoană, mai apare cineva în viața voastră care o să vă pună într-o indecizie, nu o să știți pe cine să alegeți. Cei care vă aflați într-o relație de triunghi amoros, să știți aici că lucrurile se rezolvă, se face pace, se împarte ceva, se ia în sfârșit decizia. Într-o relație, văd că reușești să te afirmi, reușești să ajungi acolo unde îți dorești. Foarte multă pasiune văd între voi doi în această toamnă și dacă ai întrebat de zona locului de muncă, să știi aici că reușești să avansezi, reușești să urci într-o poziție mult mai înaltă.
Dacă ești o persoană singură, așa cum am spus, apare cineva în viața ta, apare o persoană specială pentru sufletul tău, în mod special. Însă aici văd foarte clar faptul că la un moment dat vei avea parte de o surpriză foarte mare, ori din partea unei instituții, ori din partea unei femei. Ceva se clarifică pe neașteptate. Tu ai făcut tot felul de planuri sau ai tot felul de așteptări, însă lucrurile merg într-o direcție total surprinzătoare pentru tine. Vreau să clarific puțin aceste mesaje. Ok. Da, uite, e vorba de un drum pe care îl faci și care îți va schimba viața. De asemenea, văd faptul că reușești să te muți sau reușești să schimbi ceva important pentru sufletul tău. Dacă te muți undeva, să știi că lucrurile vor fi foarte stabile, adică vei locui mult timp în acel loc sau te vei simți foarte bine. Văd aici faptul că un bărbat reușește să rezolve ceva legat de niște acte, hârtii, documente. Hai să vedem mai departe. Mai departe, e clar aici că ceva se încheie pentru tine, ceva se finalizează. Hai să vedem ce anume. A sărit această carte care îți transmite faptul că urmează o nouă viață pentru tine, urmează un nou început extrem de frumos. Au sărit și ultimele mesaje. Uite, afli un secret printr-un prieten, printr-o persoană dragă ție. Și clar aici reușești să urci, reușești să mergi mai departe. Pur și simplu văd clar că tu reușești să ieși dintr-un blocaj. Un blocaj foarte important. Și ai alături o persoană care te susține, o persoană care te respectă foarte mult. Această poziție pe care tu o vei dobândi, fie că e vorba de o relație, fie că e vorba de un loc de muncă, să știi că va dura foarte mult timp și vei afla cheia succesului. Bun, dragilor, haideți să vedem și zodiile implicate aici și avem foarte puternic zodia Capricorn, Săgetător, Vărsător, Gemeni, Scorpion, Pești, Rac, Leu, Berbec și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like. Iar pentru cei care doriți, vă aștept cu drag și la un alt număr sau la o altă citire. Vă îmbrățișez și de asemenea nu uitați să distribui acest videoclip. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Haideți să vedem ce mesaj avem pentru voi, ce se poate întâmpla în această toamnă, din momentul în care vizionezi acest videoclip. Wow! Văd aici o veste foarte bună pe care o primești pentru familia ta, pentru casa ta. Da? Cineva ia o decizie foarte puternică aici pentru a se muta împreună cu tine sau pentru a avea o relație serioasă. Văd că ai legătură cu un bărbat care, nu știu, are niște probleme. Da? Are niște probleme, se simte dezamăgit, se simte trădat. Pe de altă parte, e clar aici faptul că unii dintre voi reușiți să rezolvați niște probleme legate de casă, de familie, în niște vremuri tulburi, în urma unor decizii destul de tensionate care s-au luat la locul de muncă sau în zona autorităților. Și de aici văd că tu reușești să-ți rezolvi o problemă foarte importantă. Cei care vă aflați într-o relație, foarte clar văd aici că urmează o toamnă liniștită, frumoasă, în care veți petrece foarte mult timp alături de partener. Pentru cei care sunteți singuri, văd că sunteți foarte preocupați de casă, sunteți foarte sensibili în această toamnă și aveți ocazia să cunoașteți o nouă persoană prin intermediul familiei
sau în orașul în care tu te-ai născut sau în satul în care te-ai născut, în locul de naștere. Acolo poate să apară o persoană. Bun. Văd aici o bucurie foarte mare și o transformare care apare pe zona locului de muncă. Ceva aici se încheie. Lucrezi la ceva și se pare că primești o recompensă. Iei un examen, reușești să îți găsești un loc de muncă. Și văd aici pentru unii dintre voi că sunteți dispuși să învățați ceva nou, studiați ceva nou. Vă dați seama că ceva nu a funcționat, vă pare rău după ceva din trecut, reluați niște studii. Nu neapărat studii, vă duceți la cursuri sau faceți o facultate, e posibil și acest lucru, dar mă refer la faptul că îți dai seama că trebuie să reanalizezi puțin lucrurile. Cei care aveți probleme în relație și sunt probleme vechi, să știți că acum le găsiți soluția. Da? Însă trebuie să reanalizați puțin trecutul, să învățați de acolo și să vă apucați să lucrați la voi, să reparați relația, să faceți anumite lucruri și văd aici că apoi se produce o transformare uriașă în viața ta. Se produce o bucurie pentru tine foarte mare pe zona studiilor sau poate e ceva ce ține de un copil pentru alții dintre voi. Hai să vedem mai departe. Ultima carte pentru tine este acest rege de spade, da? Care vine și îmi spune că unii dintre voi intrați în contact cu un bărbat foarte serios, foarte plin de viață. Este o persoană rece, detașată, care ți aduce o bucurie. Poate chiar tu reușești să te organizezi, reușești să-ți împaci sufletul. Pentru cei singuri, vedeți că se poate întoarce o persoană din trecut sau să intrați în contact, să cunoașteți o nouă persoană, dar care seamănă cu un tipar de femeie sau un tipar de bărbat pe care tu l-ai mai avut în viață. Și aici e bine să fii foarte atent sau atentă, da? Dacă discutăm de ce aflați într-o relație, aici văd că vă faceți niște planuri împreună cu persoana iubită și aveți niște strategii foarte bine puse la punct. Hai să clarificăm puțin lucrurile aici, să vedem despre ce este vorba mai exact. Wow! E vorba, uite, de o dorință foarte mare pe care tu o ai și care are toate șansele să se îndeplinească. Da? E o dorință extrem de frumoasă. Poate să fie vorba chiar de faptul că, uite, poate să apară o nouă persoană care este de la drum, adică dintr-o altă țară, dintr-un alt oraș sau o persoană care face drumuri în permanență. O bucurie pentru sufletul tău ai aici. Poate chiar e vorba de zona profesională. Și uite, văd un bărbat care îți intră în casă, în familie. E un bărbat mai brunet, da? mai brunet, care are niște probleme cu niște femei sau a avut mai multe relații sau a avut mai multe căsătorii, nu știu. Cineva îți intră în casă, cineva este aproape de tine. Dacă e vorba de locul de muncă, văd aici că o dorință pe care o ai tu se îndeplinește printr-o persoană din familie, printr-un bărbat în mod special, văd aici. O să lucrezi foarte mult în această toamnă, însă să știi că această muncă ți este destinată. De asemenea, văd o persoană foarte puternică care te ajută. Dacă ai un proiect în desfășurare sau ai mult de lucru în această toamnă, vezi că apar tot felul de situații bune, apar tot felul de persoane care te susțin, care îți sunt alături. De asemenea, pentru unii dintre voi, văd foarte clar aici faptul că reușiți să creșteți, să înfloriți, da? Aici se produce o schimbare foarte mare pe zona unei instituții. Deci, în cadrul unei instituții se produce o schimbare mare. Poate să fie vorba și de o schimbare legată de casa ta, de familia ta,
îți iei o casă, faci schimbări în casă, îți intră o persoană în casă, așa cum ți-am spus. Și vezi că ai un noroc foarte bun printr-un prieten. Reușești să rezolvi ceva, wow! Și e clar aici vorba de noi începuturi pentru tine, noi începuturi, vești bune care apar din două proiecte sau e ceva legat de numărul 2, ceva legat de o noutate care poate să apară atât în plan personal cât și în plan profesional. Cei care vă doriți copii, vedeți că poate să apară, da, în această toamnă, poți face un copil sau, știu eu, poți avea o bucurie din partea unui copil, din partea unei persoane dragi. Și uite, e vorba de o relație pe viață aici. E o asociere, e un contract pe care îl semnezi sau două contracte care pur și simplu te ajută să crești în ochii celorlalți. Hai să vedem și zodiile implicate și avem aici foarte puternic zodii de apă, Rac, Scorpion, Pești. Avem Vărsător, Scorpion, Taur, Leu, Berbec, Balanță, Gemeni, Rac. Și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire, dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Haideți să vedem ce urmează în viața ta în această toamnă, din momentul în care vizionezi acest videoclip. Hai să vedem ce surpriză te așteaptă, ce se întâmplă. Wow! Este o toamnă în care vei face multe drumuri, o toamnă în care apar provocări pe care reușești să le depășești fără dar și poate. În egală măsură, văd aici că este o toamnă în care ești solicitat în două locuri de muncă, între muncă și familie, între viață privată și viață profesională. Pentru cei care sunteți singuri, vedeți că veți călători mult, fie că sunt drumuri scurte în cadrul orașului, fie că e vorba de călătorii mai îndepărtate, dar aceste drumuri te ajută să cunoști pe cineva și poate chiar te ajută să ai o mai mare încredere în tine. Dacă te afli într-o relație, faci multe drumuri împreună cu partenerul sau cu partenera, poți să te muți împreună cu această persoană, dar mai văd și foarte clar faptul că apare o provocare care te va uni foarte mult cu acest bărbat sau cu această femeie. Te poți muta împreună, da? Puteți avea discuții de genul acesta. Dacă ești o persoană singură, clar apare cineva în viața ta. Este o persoană pe care te poți baza, este o persoană foarte sigură pe ea, foarte încăpățânată, cineva care este foarte stabil din punct de vedere financiar. Dacă ai întrebat de zona locului de muncă, aici văd clar că vei primi recunoașterea de care tu ai nevoie. Văd aici de asemenea și o siguranță financiară pe care tu începi să o simți în legătură cu locul de muncă. Și văd clar că un bărbat are un rol foarte important. Fie că e vorba de un șef, fie că e vorba de o persoană, de un coleg. Cei care vă căutați un loc de muncă, vedeți că aveți șanse să găsiți, însă este un loc de muncă mai liniștit, în care se cere ori să lucrezi din greu, ori se cere să dai dovadă de multă seriozitate. Poate chiar e nevoie să ai și un anumit tip de îmbrăcăminte acolo, să arăți cumva. Pentru că, uite, apare o nouă șansă, apare o nouă ofertă. Pentru cei care sunteți într-o relație, poate să apară, știu eu, un loc nou în care mergeți. Se întâmplă un eveniment sau demarezi un proiect împreună cu partenerul sau cu partenera care îți unește relația foarte mult. Îți spuneam că aici, cu roata destinului, lucrurile se schimbă, lucrurile merg într-o direcție total neașteptată ție. Și
și ai foarte multă susținere din acest punct de vedere. Uite, îți vin niște bani, ai bani din două părți sau sunt două surse de venit, da? Pentru alții dintre voi. Wow, și acest nou început. Dragilor, pentru unii văd aici o împărțire de bani. Da? Deci, dacă te afli într-o relație, să spun așa, în care ai de luat o decizie importantă în legătură cu banii și cu partenerul, să știi că lucrurile se încheie. Deci, finalizezi ceva legat de niște bani. De asemenea, văd un nou început pentru tine extrem de frumos, un nou început unic, un nou început care să știi că îți oferă foarte multă încredere în tine. Poate să fie vorba și de un al doilea loc de muncă pentru unii dintre voi, dar în alte cazuri văd clar că apare aici o relație care o să dureze foarte mulți ani și o relație care este bazată în principal pe legătura puternică dintre tine și această persoană la nivel spiritual. Poate să fie vorba și de o relație mai ascunsă, dar în unele cazuri văd aici foarte clar că tu treci într-o altă etapă. Treci într-o altă etapă a vieții tale. Un cadou frumos pe care poți să-l primești. Hai să vedem puțin despre ce este vorba. Wow! Sunt niște drumuri pe care le faci de mult timp sau într-un loc anume, faci o călătorie cu un prieten, mai văd aici, parcă se încheagă o prietenie cu un bărbat foarte puternic sau dacă ești deja într-o relație, fie că ești bărbat, fie că ești femeie, clar relația ta se încheagă mai mult, devine mai puternică de atât. Tu afli un secret extrem de important. De asemenea, un bărbat important din viața ta, un bărbat pe care tu te bazezi, fie că e vorba de un vecin, de o rudă, de persoana iubită, acest bărbat găsește o soluție la o problemă sau tu găsești o soluție pentru el sau pentru ea și lucrurile merg într-o direcție neașteptată. Schimbarea are loc în următoarea perioadă, are loc probabil pe cariera ta pentru unii dintre voi și reprezintă o încheiere și reprezintă de asemenea un nou început, un noroc pe care îl ai. Mai vreau o carte pentru roata destinului. Uite ce noroc ai tu aici și ți se deblochează multe lucruri, ți se deblochează zona abundenței, ți se deblochează ceva extrem de frumos, extrem de profund. Deci ai un noroc absolut fantastic tu aici. Și deodată parcă o să crești, o să înflorești. Ți-ar spune să fii puțin atent sau atentă la o femeie. Și mai vreau mesaje pentru tine. Uite, iarăși, turnul, soarele și bufnițele. Și copilul. Dragilor, pentru unii să știți că e vorba de un nou proiect sau de un nou loc de muncă, așa cum am spus. Ceva ce te umple de bucurie. E ceva ce ți-ai dorit de mult timp. Dacă discutăm de o relație, aici această relație se poate oficializa sau se poate rezolva o problemă, știu eu, o problemă care ține de acte, de bani, printr-un copil sau cu ajutorul unui copil. Poate chiar printr-o minune. Că uite, e vorba de un final. Și hai să vedem noul început că apare. Pentru unii e foarte intensă această idee de copil, dar nu toți vreți să faceți copii. O relație pură, văd aici, o relație frumoasă, care va dura foarte mult timp și care te va determina pe tine să crești și să înflorești. Uite, te va face să ai mai multă încredere în tine, te va determina să... Deci acest nou început va dura mult timp, te vei simți bine, vei avea mult curaj și mai mult decât atât nu te vei mai recunoaște după această toamnă.
Pentru că, uite, un bărbat are parte de un final, da? Are parte de un noroc, da? Ceva se încheie, ceva se termină și asta este foarte, foarte bine. Dragilor, acestea au fost previziunile. Hai să vedem și zodiile implicate. Și avem Rac, Scorpion, Pești, Taur, Vărsător, Leu, Capricorn, Fecioară, Berbec și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like și, de asemenea, dragii mei, vă invit cu drag la o altă filmare sau la un alt număr dacă tu vrei să mai vizionezi și de asemenea, îți mulțumesc pentru faptul că distribui aceste videoclipuri și pentru că recomanzi canalul persoanelor dragi ție. Îți mulțumesc și îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată pentru această toamnă. Eu îți mulțumesc pentru că ai fost alături și îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. Pe curând!